Bună dimineața și bun găsit, prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Catalog Imobiliar. Sunt Gabriela Văcăriției, gazda dumneavoastră pentru următoarele aproximativ 30 de minute, o jumătate de oră în care vom prezenta evenimentele cele mai importante și ideile cele mai influente care au apărut în piața imobiliară românească în ultima săptămână. Vom vorbi, de exemplu, despre prețul materialelor de construcții. Vom vorbi despre ce contează atunci când mergi să vizionezi un apartament pe care vrei să-l cumperi sau să-l închiriezi. Vom vorbi de asemenea și despre o oportunitate de cumpărare, un oraș din Statele Unite ale Americii. Mai întâi însă vom discuta despre materiale de construcții și pentru a înțelege mai bine ce se întâmplă în această zonă, l-am invitat alături de mine pe un expert din această piață, Valeriu Alexandrescu, director de dezvoltare la o firmă de construcții activă în România de 13 ani. Bună dimineața și bine ați venit, domnul Alexandrescu. Bună dimineața, mulțumesc de invitație. O întrebare cu răspuns foarte scurt mai întâi de toate. Vedem în datele statistice o revigorare a pieții imobiliare în România. Puteți să confirmați acest lucru? Da, vă pot confirma. O să aflăm detaliile imediat. Mai întâi vă invit, doamnelor și domnilor, să facem o trecere rapidă prin această piață a materialelor de construcții. Ce știm în momentul de față este că prețurile vor crește și în 2012, ne spun asta producătorii. Ei pun evoluția pe seama devalorizării leului și a majorării prețurilor la energie. În plus, comercializarea într-o măsură tot mai mare a produselor din import și reducerea producției interne au generat și vor genera și în acest an creșteri de prețuri. Prețurile materialelor de construcții își vor continua ascensiunea și anul acesta, cei drept într-un ritm mai lent decât în anii anteriori. Potrivit producătorilor, materialele de construcții s-ar putea scumpi în acest an în medie cu aproximativ 5%. În ultimul an, conform datelor Institutului Național de Statistică, am avut costuri de construcție cu 8,6% mai mari, iar în ultimii 3 ani creșterile au fost de peste 18%. Cimentul, de exemplu, a avut o creștere din 2009 până acum, pe medie, vorbim în jur de 12%. Unele au scăzut, cum ar fi cărămizile și corpurile de zidărie BCA-ul, celelalte unele s-au menținut în trend, dar ați asistat la o scădere spectaculoasă la prețul la geamuri termopan. O scădere care însă ar putea fi recuperată în acest an, iar un metru de tâmplărie termoizolantă s-ar putea scumpi chiar și cu 30-50 de euro. Toată lumea trebuie să facă front comun și să elimine acei participanți din piață care încă practică prețuri de dumping. Prețul ar putea crește peste 100-120 de euro metru pătrat, inclusiv montajul, un montaj de calitate. Cele mai mari creșteri de prețuri le vom vedea anul acesta la produsele din import, spun specialiștii, cu atât mai mult cu cât de la începutul crizei și până în prezent producția autohtonă a materialelor de construcții s-a redus la jumătate și a făcut loc astfel materialelă din import care au costuri mai mari. O casă de lemn, pe structură de lemn, este undeva la 215-220 de euro pe metru pătrat. O casă de cărămidă sau de BCA merge undeva 390-400 de euro pe metru pătrat. Noile standarde în construcții impuse de Uniunea Europeană de valorizarea leului în raport cu principalele valute, dar și creșterea prețului la carburanți, gaze și energie electrică sunt argumentele principale pe care producătorii le-au avut la bază în decizia de creștere a prețurilor materialelor pentru construcții. Iar această situație a dus la apariția unor produse noi, mai eficiente și mai ieftine. Un exemplu, vopseaua care reflectă căldura. There are many polystyrene systems on the market, but I would say our product is about 30% of the cost of polystyrene. And you have one advantage: the polystyrene is a passive material, so you will always have problem with humidity and moisture between the wall and the polystyrene. Și potrivit specialiștilor, în perioada următoare vom asista la apariția mai multor produse inovatoare, capabile să aducă un plus de confort la un preț mai mic. În ansamblu, însă, deși veniturile producătorilor au fost mai mici în ultimii ani, piața autohtonă de produse pentru construcție a atins anul trecut valoarea de aproximativ 4 miliarde de euro. O evoluție paradoxală, așadar, imobiliarele în scădere puternică, cu toate micile semne de revenire din ultimele luni, în același timp creștere constantă de prețuri la materiile de construcții. Domnule Alexandrescu, cum explicăm această evoluție? Păi, explicația cea mai simplă ar fi prin comparația cu anii precedenți, în care materialele de construcție, așa cum s-a prezentat și în materialul nostru, erau mai mici, costurile acestora, anul acesta crescând. Asta rezultă automat
profit mai mic pentru dezvoltatorii imobiliari. Ce nu înțeleg eu este de unde vine această evoluție diferită pe piața materialelor de construcții. Pentru că, intuitiv, zicem, oamenii au mai puțin bani la dispoziție, Da. cumpără mai puține, se fac mai puține tranzacții, nu suferă toată lumea la fel în piața asta? Corect, aveți dreptate în totalitate, numai că în același timp, din cauza crizei, există din ce în ce mai puține proiecte. Automat, toate companiile care activează pe piața de construcții se luptă să câștige aceste proiecte. Și când este o luptă acerbă, de multe ori se ajunge în bătălia între prețuri. Și prețurile scad. Da, prețurile scad, dar nu scad prețurile materialelor de construcții, ci profitul companiilor constructoare, dezvoltatorilor imobiliari. Deci de acolo vine declinul în principal. Exact. Toată lumea își dorește să iasă din această criză, toată lumea își dorește să existe pe piață în momentul ieșirii din criză și automat trebuie să faci sacrificii destul de mari pentru a te menține în această perioadă și pentru a reuși să fii pe piață în momentul în care criza, să zicem, se va termina. O să vă invit să vedem împreună mai în detaliu ce s-a întâmplat cu prețurile la materiale de construcții în perioada din urmă și mai comentăm apoi despre ceea ce pare a fi o oază de prosperitate în sectorul imobiliar. Vorbim însă despre sectorul construcțiilor lovit puternic de criză. Cu toate acestea, costurile de construcție au crescut în ultima perioadă. Doar în ultimul an, sumele necesare pentru construcția clădirilor de locuințe s-au majorat cu 8,6%. În ultimii 3 ani, avansul a fost de peste 18%. Exprimate în euro, costurile au urcat cu circa 7% în ultimul an și cu 16,5% în perioada ianuarie 2009-ianuarie 2012. În ceea ce privește prețul materialelor de construcții, un avans de 10,4% în ultimele 12 luni. Dacă analizăm ultimii 3 ani, observăm o creștere de 22% și menționăm că aceste costuri nu includ contravaloarea terenului și nici profiturile dezvoltatorilor. Așadar, domnule Alexandrescu, ce se face? E o piață în care ar trebui să investim foarte mult, nu? Dacă prețurile cresc în continuare, chiar în vremuri de criză. Da, într-adevăr se poate merge în momentul de față, cei care își permit să facă investiții sunt cei care nu s-au înglobat în datorii, nu s-au înglobat în credite, cei care au bani puși deoparte și oamenii care, să zicem, că totuși au o siguranță a venitului lunar, anual și așa mai departe. Sunteți directorul de dezvoltare la o firmă care e de multă vreme în România. Care sunt direcțiile pe care le anticipați acum a fi profitabile pentru viitor? În momentul de față, compania noastră se axează foarte mult pe mecanizare. Noi urmăm acest trend de mai mult timp, încercăm să înlocuim, să zicem, eroarea umană sau necalificarea în anumite domenii prin achiziții de utilaje și scule profesionale pentru a oferi o calitate superioară. În acest fel, automat se și micșorează costurile, chiar dacă costurile sunt mari de investiție față de a angaja un om lunar, dar pe timp îndelungat se amortizează utilajul achiziționat și automat vei ajunge pe profit și calitatea va fi mereu aceeași. Este un moment de a achiziționa echipamente? Din câte știți, e un moment bun pe piața internațională? Prețurile sunt mai mici acum decât în urmă cu 2 sau 3 ani? Pe piața materialelor de echipamente sunt scăderi, există o cerere mult mai mică și automat și producătorii de echipamente au un mic discount, să-i spunem așa, în funcție de cantitatea achiziționată, dar în general achizițiile sunt făcute de cei care au multe șantiere sau au multe lucrări sau au activitate intensă. Ok, vorbiți despre mecanizare și aparatură echipamente mai noi. Alte direcții de dezvoltare? Alte direcții de dezvoltare tot încearcă de asemenea reducerea de cheltuieli pentru a fi menținută profitabilitatea. Noi, din punctul nostru de vedere, ca și companie, în momentul de față suntem în proces de certificare a celor 3 standarde cele mai importante, ISO 9001, 14001, 18001. O mare birocrație, din câte știu eu, cu toate, un ocean de hârțogăraie, dar contează pentru partenerii cu care faceți business? Da, aveți dreptate în totalitate, este o mare birocrație, este o mare bătaie de cap, dar noi considerăm că ne vor ajuta în organizarea internă și automat acest lucru se va reflecta în exterior. De asemenea, pentru a participa la anumite licitații,
Sunt cereri specifice în care sunt stipulate efectiv aceste standarde. Nu poți lua proiecte mari fără să fii certificat. Exact. Și mai aveam o curiozitate. În ce zonă s-ar dezvolta piața mai repede, după cum vedeți dumneavoastră? Către proiectele mari, dezvoltatori imobiliari cu proiecte ample, sau către proiecte mici ale micilor proprietari de apartamente, o vilă sau așa? În momentul de față, dezvoltarea, să zicem că merge pe mai multe planuri. Într-adevăr, se vede o scădere destul de mare a proiectelor ample și mari, gen mall-uri, supermarketuri și așa mai departe. Dar, de asemenea, se simte o creștere a proiectelor rezidențiale. Chiar dacă, să zicem, oferta poate părea mai mare decât cererea în momentul de față, în continuare se construiesc aceste obiecte rezidențiale și ansambluri rezidențiale și sunt clienți, se găsesc clienți. Caut de la fiecare dintre invitații mei aici în emisiune, doamnelor și domnilor, indici în legătură cu direcția în care va merge piața imobiliară. Firește că urmărim și cele care vin dinspre prețuri. Ne uităm ce s-a întâmplat în luna martie și avem prețurile apartamentelor vehiculate pe internet în scădere pentru 3 camere, creștere însă pentru zona de garsoniere și 4 camere. Toate prețurile rămân sub nivelul înregistrat anul trecut pe vremea asta. Haideți să vedem cum au evoluat prețurile apartamentelor în București și în țară. Prețul mediu cerut de proprietar pentru apartamentele din România a crescut în luna martie cu 1,7% față de luna precedentă. Astfel, prețul mediu al apartamentelor a ajuns la puțin peste 1000 de euro pe metru pătrat. Valoarea este însă cu 3,8% mai mică față de aceeași perioadă a anului trecut. În București, prețul mediu a ajuns la aproape 1150 de euro pe metru pătrat, în ușoară scădere comparativ cu februarie. Tendința de scădere a fost resimțită doar pe segmentul apartamentelor noi. Prețul cerut pentru locuințele vechi a înregistrat o ușoară creștere. Proprietarii apartamentelor vechi au cerut luna trecută 1073 de euro pe metru pătrat. Prețul mediu cerut pentru apartamentele noi din București a ajuns la 1321 de euro pe metru pătrat, în scădere cu 1,3% față de februarie. În ceea ce privește principalele orașe ale țării, prețurile au avut evoluții diferite. În Brașov și Cluj-Napoca apartamentele s-au scumpit ușor în ultimele 30 de zile, aproximativ 0,5%. Pe de altă parte, prețurile apartamentelor scoase la vânzare în Constanța au coborât cu 0,2%. Pentru Timișoara și Ploiești, valoarea medie pe metru pătrat s-a diminuat cu aproximativ 1%. Vom vorbi despre aceste prețuri la imobile, la apartamente cu domnul Alexandrescu. Este această coborâre, această reducere a prețurilor, reflectă în bună măsură și calitatea lucrărilor din blocurile despre care vorbim? Depinde de proiecte. Există proiecte rezidențiale sau ansambluri rezidențiale sau tot felul de proiecte care se fac cu o calitate slabă și automat se reflectă și în preț, dar există de asemenea și proiecte de lux sau de, să zicem, clasa de mijloc, care este destul de mică în România, dar unde se respectă calitatea și în acele situații au scăzut prețurile. Noi vorbim de medie aici, nu avem cum altfel, inevitabil venim cu niște medii. Dar ce mă interesează este dacă această tendință descendentă se poate apropia de final în momentul în care prețurile vor reflecta o calitate reală a imobililor respective. Unde suntem acum față de acest nivel? La nivel general nu știu dacă vă pot da un răspuns, dar vă pot spune că totul depinde de la dezvoltator, la firmă de construcții și așa mai departe, de la fiecare în parte. Pentru că fiecare are o anumită strategie, fiecare vrea să se dezvolte în anumit fel. Ce vă pot spune e că în momentul de față, în România, s-a filtrat, să spunem, un pic acest trend în rândul societăților de a face doar profit fără a oferi calitate și indiferent cât de multe proiecte ai avut, în cazul în care ai avut multe reclamații, nu urmează să mai fii chemat pentru proiecte viitoare și din toate aceste lucruri avem de câștigat toții. Și firmele care folosesc calitate și oferă calitate și beneficiarii direcți, care sunt dezvoltatorii imobiliari, până și beneficiarii finali, pur și simplu noi care ne cumpărăm o casă și ne bucurăm de calitatea. Ați adus în discuție 3 categorii, cele mai ieftine, nivel mediu și nivelul de lux. Care ar fi nivelul de preț pe care să-l luăm în discuție atunci când vorbim despre medie? Nu știu, 1000 de euro pe metru pătrat este un preț corect? Se ajunsese la mult mai mult în anul 2000. Da. Ce vă pot spune? În cazul unei
case, să zicem, case particulare. Pe nivel, ca o medie, o puteți gândi la un 300 de euro, 350 de euro, să zicem că ridicăm casa la roșu însemnând până la zidărie. După care, în funcție de finisajele pe care se dorește să fie aplicate, poate ajunge până la 500-600 de euro. Asta ar însemna apelând la o firmă de construcții, autorizată să facă și calificată să-ți realizeze lucrările și plătind acești bani primești casa la cheie. În cazul unui apartament... Și am ajuns la 500, 600? 600, să spunem. Eu ce vă spun, discut în general prețuri fără TVA. Deci la care se mai adaugă TVA-ul, ar însemna vreo 750 de euro, 800 de euro, să zicem, pe metru pătrat pentru o casă. Pentru un apartament diferă, de la ansambluri rezidențiale noi până la blocuri vechi. De exemplu, în cazul unui proiect nou, pentru un ansamblu rezidențial nou, unde suprafețele sunt mai generoase, chiar dacă au 2 camere, poate să ajungă la 80 de metri pătrați, chiar dacă au 3 camere, poate să ajungă la 120 de metri pătrați, finisajele sunt de o calitate superioară, poate să ajungă până la 1300, 1200, 1400 de metri pătrați în funcție de ansamblu rezidențial. Și la apartament? Da. La apartament vechi. La apartamentele vechi, aici depinde foarte mult și de proprietarul apartamentului vechi. Vă pot spune acest lucru pentru că de mult a avut grijă de imobil? Sau? Și de imobil și de nevoia sa de bani, efectivă. Am pregătit pentru telespectatorii noștri un soi de ghidaj, așa, la ce să ne uităm în momentul în care vrem să cumpărăm un apartament sau să îl închiriem. Până la urmă, vizionarea cu atenția locuinței poate semnala din vreme multe din problemele pe care acestea le-ar putea avea, iar dacă decideți să cumpărați o locuință, verificarea amănunțită vă poate oferi și câteva aturi în negocierea prețului. Haideți să vedem la ce este recomandat să fim atenți, ne spune Ioana Hagistan. Trebuie să vă uitați când vreți să cumpărați un apartament, este starea blocului în care este amplasat. Trebuie să fiți foarte atenți la cum arată fațada și să nu aibă crăpături. Dacă blocul este termoizolat, aceste detalii sunt ascunse, așa că va trebui să vă uitați cu mai multă atenție la interioare. Este indicat să vedeți în actele de proprietate anul în care a fost construită clădirea și să verificați apoi ca blocul să nu fie pe lista clădirilor cu risc seismic. După ce ați intrat în bloc, fiți foarte atenți la cât de îngrijită este scara. Asta vă poate spune multe despre calitatea vecinilor. E bine să luați în seamă și eventualele mirosuri neplăcute ce pot proveni de la subsol sau de la ghenă, pentru că pot anunța prezența unor dăunători. Verificați apoi lista facturilor la întreținere și asigurați-vă că nu există restanțieri în bloc. Un singur locatar care nu-și plătește facturile în mod frecvent poate provoca o debranșare în masă de la apă caldă sau căldură. Când ați ajuns în apartament, observați cât de bine întreținut este acesta. Nu vă opriți la zugrăveală, uitați-vă cât de vechi sunt instalațiile sau panoul electric. Dacă nu vă puteți da seama, întrebați în bloc dacă s-au făcut lucrări de înlocuire a coloanei de apă sau dacă proprietarul a schimbat vreodată instalația electrică. În cazul în care apartamentul este situat la ultimul etaj, căutați eventuale urme de umezeală și mucegai pe tavan și mergeți să vedeți terasa blocului pentru a fi siguri că nu apar probleme. Ei, multe sfaturi de la colega mea Ioana. Domnul Alexandrescu, mai aveți de adăugat? Chestii mai tehnice, mă refer strict la modul de finizare a apartamentului. Da, din punctul meu de vedere, eu aș alege un apartament nefinisat sau cât mai puțin finisat, pentru că siguranța cea mai mare ți-o conferă efectiv obiectul de rezistență, betonul, cărămida ce este în fiecare caz. Să vedeți. Și prefer să văd în ce stadiu se află și după aceea, cu experiența pe care o am, aș putea să ajung la un finisaj decent și raport calitate-preț, să spun. Bun, nu avem șansa asta, să spunem. Asta. În acest caz, cum a spus și colega noastră în material, se poate verifica pe site-ul Primăriei Municipiului București. Există o listă cu clădiri încadrate în risc seismic. Teoretic, acest lucru îl puteți verifica la orice clădire, dar mai util este pentru clădirile înainte de 77. De asemenea, există programul de reabilitare care urmează teoretic să anvelopeze toată capitala și toată România. Puteți să vă interesați la Asociația de Proprietari cam în ce perioadă se preconizează a fi reabilitat clădirea. Prin acest program beneficiați automat de o eficiență termică sporită și de costuri mai mici la încălzire.
Vreau să vă întreb dacă există vreo variantă în care cel care vrea să ne închirieze sau să ne vândă apartamentul ne poate păcăli. Să ne prezinte ceva care, la prima vedere, alea câteva minute pe care le petrec în apartament la vizionare, să-mi iau ochii. Ce ar trebui să verific? Unde să mă uit mai cu atenție astfel încât să nu fie situații de fel? De exemplu, o altă soluție de verificare ar fi la centrala blocului. Puteți să vă interesați la administrație, la președintele blocului și aflați unde se află centrala blocului. Puteți vedea cu ochii dumneavoastră, nefiind expert, dacă au fost înlocuite anumite boilere, să spun, sau anumite piese de schimb, sau că se vede o diferență între o piesă nouă și veche. Puteți să întrebați vecinii de asemenea, iar cu ochii dumneavoastră, practic, din finisaje, nu aveți foarte multă certitudine de calitatea instalațiilor, de exemplu, de calitatea instalațiilor electrice, sanitare, de calitatea instalațiilor blocului. Astea vorbeam în primă fază de cele ale apartamentului, dar contează și cele ale blocului. Așa, vizionare se cheamă, dar nu te poți baza prea mult pe vedere. Da. Trebuie să pui întrebări și să obții răspunsuri pe fiecare dintre chestiunile pe care le-ați auzit, doamnelor și domnilor. Două vorbe despre ce costuri ar presupune să zicem că găsim un apartament care ne bucură prin poziționare, prin locul unde este amplasat, dar arată foarte rău. Cât m-ar costa să fac o renovare, să spunem? Și aici depinde în funcție de materialele folosite. Putem să ne luăm în calcul un preț pe metru pătrat poate să fie de la 100 de euro pe metru pătrat până la, poate să ajungă și la 1000 de euro pe metru pătrat. Depinde ce se dorește în acel apartament. În cazul în care avem doar o igienizare a apartamentului, costurile sunt foarte mici, pentru că nu implică multe materiale și mult timp pentru a lucra, dar în cazul în care avem nevoie să schimbăm instalațiile electrice, instalațiile sanitare, care sunt vechi, care sunt sparte, cu care există probleme, atunci costurile pot diferi destul de mult. Dacă dorim să schimbăm gresia și faianța, automat și acolo se adaugă. Vorbim de 5.000, de 10.000 de euro, nu-mi dau seama cam pe unde. Păi, dacă am luat un apartament de 50 de metri pătrați, să spunem că un minim de 5.000 de euro ar fi necesar pentru renovarea acestuia, luând 100 de euro pe metru pătrat în calcul. Dacă vorbim de un apartament de 60 de metri pătrați, 6.000, să zicem, un minimorum. Și calculele pe care, pe care le prezentați țin de lucru cu o firmă? Da, ce vă spun sunt prețuri fără TVA. Vă recomand întotdeauna să apelați la o firmă specializată cu care să semnați un contract, cu care să aveți garanția lucrărilor executate, cu care să vă bucurați de apartament și să fiți siguri că la sfârșit, indiferent de problemă, aveți la cine apela și nu v-a fugit sau nu v-a dorelul. Până în urmă cu câțiva ani era relativ dificil să găsești să lucrezi cu o firmă pentru că nu prea băgau în seamă persoanele fizice. Un om care are de renovat, nu știu, 2 camere sau 3 camere, nu prea erau interesanți atunci pentru firme. Cred că aveți dreptate până în 2008, să spun, dar din 2009 cred că au contat destul de mult, numai că aici diferența a făcut-o beneficiarul final, care s-a încrezut în mătușă, care i-a recomandat pe un gips cartonist foarte bun, pe un om care știe să pună și gresie și faianță, să știe să facă și instalații și de toate, și a apelat la o echipă de un om, 2 oameni, în care au încredințat renovarea întregului apartament. Noi și în cadrul companiei ne organizăm în funcție de specializare. Nu ne dorim persoane care să știe să facă toate tipurile de activități. Ne dorim un om care să știe să monteze gips carton, dar să fie foarte bun pe acest lucru. Nu mă interesează cât de mult știe despre instalații. Înțeleg. Și până la urmă asta poate fi avantajul de a lucra cu o firmă. Exact, nu? Să-ți ofere expertiză, specializare, garanție, calitate garantată, să spun așa. Domnul Alexandrescu, vă mulțumesc mult pentru aceste precizări în legătură cu evoluții, tendințe, sfaturi pe care le putem lua în calcul atunci când reparăm sau renovăm un apartament. Doamnelor și domnilor, nu încheiem însă ediția de astăzi a emisiunii Catalog Imobiliar. Înainte de a vă propune, vă spuneam încă de la început, o afacere, sau cel puțin așa pare. 300 de persoane din toată lumea s-au înscris la licitația unui oraș din Statele Unite. Localitatea scoasă la vânzare, atenție, costă $100.000.
Cam cât un apartament în București, cu o suprafață de 40 de hectare și un singur locuitor, Beaufort este cel mai mic oraș din Statele Unite. E de vânzare pentru că ultimul localnic s-a decis să-l părăsească. Acum 160 de ani, orășelul Beaufort din statul Wyoming era o așezare în toată puterea cuvântului. There was about 2,000 people here. După ce trenurile au încetat să mai oprească în oraș, oamenii au plecat rând pe rând și și-au lăsat casele în paragină. Singurul care nu a plecat a fost Don Simmons. El s-a stabilit cu familia aici în 1980. După ce soția i-a murit, iar fiul a plecat din oraș, Don a cumpărat orașul, căruia este și primar și agent de poliție. Nu se simte singur. Turiștii care vizitează vara orașul îl țin ocupat. Vin de peste tot. From Beijing, China, from Europe. La 61 de ani, Don a simțit că e momentul pentru o schimbare. Vrea să iasă la pensie și să se mute la fiul său. Când au auzit că Beaufort e de vânzare, turiștii au crezut că e o glumă. That'd be nice. We got about $60 cash. Cumpărătorul se va alege cu o casă cu 3 camere, un garaj și un turn de transmisii de telefonie mobilă. Beaufort mai are o școală veche de 100 de ani, o pompă de benzină, cutii de scrisori și un hambar.